stai, Mihai, în casă. Hai, te-am pupat, eu am plecat, pa, pa. Unde ai plecat, Mihai? Mă duc să mă plimb afară în parc, hai, ne Dar ce-i vedem mai scos târziu. inelul? Da, mă tem să nu-l pierd, Iulia, știi cum, mă mușc pe afară, să nu se luni și de pitieri să-l pierd sau ceva Mihai, de tu cu genul. cine te duci în oraș? Cu prieteni de-a mei mă duc, să ne plimbăm o leacă în Și parc. pentru și tu ai scos inelul, te mai întreb încă o dată. Strânge pe deget sau Și eu îți mai explic încă o dată, că să nu cade de pe deget, înțelegi? Am A, dar inelul pur și simplu așa cade de pe deget. Mihai, cu cine tu te duci în oraș? Cu cine mă duc în oraș, Iulia, ți explic cu prietenii mei. să Prietenii vedem, tăi da? toți sunt surați. Ei totuși scot inelele de pe degete. Prietenii mei. Mihai, încă o dată te întreb, cu cine tu te duci în oraș? Și deși tu scoți inelul de pe deget, tu ești însurat, pentru ce scoți inelul? Iulia, Deși taci, zi mai repede, deși taci, deși scoți inelul de pe deget și îl leși pe masă. dar de câte ori să-ți explic deși? Ți-am explicat odată. Și deși, Mihai, strânge inelul sau ce eu n-am înțeles? Mă strânge o leacă, dacă Strânge, știi, ok, pe mine tot mă strânge, eu tot mă duc în oraș, ia ca așa, fără inel. Funcțion, gata, eu tot așa să mă duc în oraș. Ok. Dar tu nu te duci nicăieri, duci, te schimbă, dezbrac, tu rămâi acasă. Tu în casă ai să stai, Mihai, în casă.